Bună! Eu sunt Asus Gamer și acum vă prezint nume pentru CS 1.6, 1.5, ce vreți. Sper să le folosiți și să vă placă. Cei care jucați pe calculator CS, cum ați văzut la șoferul X, am folosit metoda cu metoda lui, știi? El a făcut doar clipul la server, a zis că o să facă share cu nume pentru CS, dar întâi să uită mine ca să nu trebuie să le copieze. Astea sunt originale, nu le mai găsiți nicăieri. Astea sunt făcute de mine, sper să vă placă. Dacă vreți vă arăt și numele meu cu care mă joc CS. Hai să vi-l arăt. Am 12 ani, dar după ce să mă dau un joc ca unul de 14. Lumeam. Pe CS-le am 14 ani. De ce? Pentru că sunt servere pentru 18 ani, pentru de-astea. Și sunt servere pentru 14 ani, pentru alea, pentru că joc foarte bine CS. Hai să vedem. Ăsta este numele meu, nici pe ăsta nu-l găsiți, ăsta e original. Vedeți? Vă place și numele meu? Bine, eu cred că e bun. Da, cam atât a fost. Alegeți-vă un nume și dacă vreți mai fac episoade, nume pentru CS, nume pentru Minecraft, adică jucători pentru Minecraft, nume. Vrem data viitoare, cred. Să știți că nu șoferul ăsta a făcut acest video, eu l-am făcut. Am folosit metoda lui prin acest mod de prezentare. Pa, pa!